Mama mi-a dat cheile de la mi-a zis, eu du-te distrează-te, dar mai până la ora 5. Pentru că am eu treabă cu ea. Îngrozitor. Pentru mine. Că știi ce hal am adus-o? În ce hal? Nu știu, parcă m-a apucat să găsi viteze. La vârsta ta de ce viteze? Păi da, la vârsta mea. Era o dătură. Da. L-am răsturnat și am dâmpit și fața și spatele. Am nenorocit-o. Chiar nu-ți rușine să vorbești în fața mea în felul acesta. Îți mai mie acum de tine. Față de Marcel mă simt mai vinovat. Dar zic că eu sunt cea jignită. Și te gândești la licheaua aia de Marcel. Nu-l fă lichea, că e băiat bun. Bun, dacă îți dă cheile de la stricata aia. Aici ești tu dreptate, că vreau de la toți. Probabil pe bani. Nu deci greșit pe Marcel. Asta a fost bucuria lui să mă vadă că mai fac și odată plăcerea. Am înțeles, e pervers. Mă la chestii din asta te gândești. Eu sunt tu care te comporți ca o bestie. O să mă mai jigni. Mai bine te-ai bucurat că a scăpat capăt de toată povestea asta.